Salutare! Astăzi ne jucăm Brawl Stars, episodul 29 sau 30, dacă nu mă înșel. Și da, sper să vă placă. Înainte de a începe, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe ca să văd că vă place. Și da, tocmai am primit statisticile de la YouTube, dar nu m-am uitat pentru că fix acum vreau să filmez și fix acum le-am primit. Nu m-am uitat încă, dar sper să fie de bine. Adică da. O să pun... Nu mai pun ce pauză. Mă credeam că n-am microfon. Că nu am pornit microfonul. Astăzi v-am pregătit un big box. Și da, bine, l-am făcut acum pe moment. Când am luat și eu eventurile. Dar mă rog, haideți să le deschidem. 3 iteme. Da. Doamne. Ok, astăzi o să ne jucăm cu epice, deoarece ăsta e challenge-ul de epice, iar după, în episodul viitor, ne vom muta pe contul mare, deoarece, da. Ok, trebuie să-mi dați idei de jocuri, așa că lăsați în secțiunea de comentarii jocuri, pentru că avem decât 2 momentan și nu știu ce să mă joc. Adică, bine, știu ce să mă joc, dar toate jocurile alea sunt niște tâmpenii, care nu sunt de filmat și, da. Înțelegeți și voi că alea nu sunt de filmat. Adică, da, am și eu anumite jocuri, dar zic, nu, astea nu sunt de filmat. Înțelegi? Deci de asta îmi trebuie jocuri de filmat. Dar jocuri de telefon, adică așa, ca Brawl Stars-ul. Nu cum sunt alea ID Please. Chestii de gen. Mă rog, hai să jucăm în continuare. Uitați-o, Rosa. Da, mă omoră botul stupid. Tai. Așa, perfect. Mai avem asta. Oh my god. Să-ți moară scutul ca să putem să te batem. Am murit înainte. După aia a tras botul în cap și a murit. Dar, da. Ok, perfect. Până acum. Acum sper că mă auziți mai bine. Ok, haide să... Mamă, cât s-a intrat. Hai să mai dăm un meci de solo showdown. Uitați-ne aici, am intrat în meci. Da, am intrat. Ok. Așa am luăm și boxul ăsta să ne farmăm că putem de repede. Bun. Hai să... Uite un box aici. Hai să luăm și pe acesta, desigur. Ca să ne farmăm. Ok. Bun, l-am luat. Nu. Da, degeaba ne-am dat heal-ul, dar mă rog. Ok. Încă un meci cu Poco pe contul acesta și pe aia ne mutăm pe contul mare, cum știți cu toții. Acolo unde ne vom juca cu el primul 3 meciuri și da. Deci da, îmi cer scuze că n-am mai postat de foarte mult timp, deoarece ați văzut anunțul. Am avut o problemă cu semnalul. Wow, nu.
Nu mă eu pe primul loc, că vreau un Dynamite stupid. Așa. Se juca cu focul și s-a ars. Bun, hai să continuăm. Uite cu Carl. Îi dăteam heal. Nu, fogi. Ca să dau o grămadă de heal. De damage. Hai mă, deci dacă o prindeam. Nu. Heal. Nu mai am. 0. Dar nu mai moare nimeni. Why? Internet slow. Why? Habar n-am. Ok, dăm heal. Dăm și noi heal-ul. Și îl luăm pe Poco. Perfect. Mai e doar Bibi asta cu încă cineva. Rico. Super. Dar mor odată. Bibi mă va lua. Dar nu mai pot să mai dau nimica. Ea își va face heal-ul și între timp eu voi muri. Hai că și-a damage. Ok, am câștigat. De asta se pare. Yay, rank 15 pe Poco. Mi-aș fi dorit ieri. Mai avem oferta aia, sper, da? Da. Oameni buni, cumpărăm un big box. Așa de ieșit de pe contul mic. Oh my god. Nu ne-a picat nimica. So sad. Ok, bun. Pun o pauză să mă mut pe contul mare și vin imediat. Ok, bun. Am reintrat. Fără nu o să juca cu Frank, aparent. Ok, aici ne jucăm cu el primo. Și vrea doar atât. Perfect. Ne jucăm cu el primo pe un sol showdown. Ba nu, gem grab. Pentru că trebuie să jucăm 3 meciuri. Iar după, gata. Și cred că filmăm de aproximativ 12 minute. Nu știu, cred, sper că filmăm de mult. Pentru că ar fi porcaria să fie de 10 minute. Nu. Aoleu. Asta e o porcărie de hartă. Why it's internet slow? Cred că știu. Cred că tot mai este un pic o problemă cu semnalul, dar merge bine. Doamne, nu pot să o mor eu. Nu, o să murim. Vă spun eu de pe acum. Ok, deci se pare aparent că câștigă. Nu muri, nu muri! Cinita proastă. Era să moară. Match over, yay! Dar nu mă jucăm așa ceva pentru că e prea extrem. Pentru mine e prea extrem treaba asta. Deci da, nu vreau. Ok, haideți să dăm solo showdown. Perfect. Încă o dată vă spun, aștept sugestii de jocuri pentru că sunt în panică de jocuri. Adică dacă nu jucăm niciun joc,
Nu știu, o să repetăm jocurile și dacă repetăm jocurile o să vă enervați, o să dați dislike-uri, dar tot din cauza voastră este, deoarece nu vreți să-mi dați idei de jocuri. Dacă mi-ați dat idei de jocuri, eu m-aș juca și aș fi mult mai tare. În fine. Adică nu jocuri din Roblox. Roblox. Alte jocuri. Nu că e Roblox-ul, altele. Ok, hai. Haide. Ba. 11.000, gata, nu mă mai bate nimeni. Nu, dacă vine botul ăla pe mine. Cât HP mai au ăștia. Seriously? Ok, perfect. Deci plecăm de aici. Frumușel. Uite aici, Jessie. S-a văzut. Scunita aia. Pe care cred că o va omoră botul. Da. Cum spuneam. Vreau să mai iau niște power, dar da. Ok. Yes, ne-am revenit la trofeu cu el primul, să ținem minte o treabă. Și mai dăm un match. Și încheiem acest mirobolant episod. What? Are, nu, așa. Nu se pune, mai dăm un match. 6 trofee, 4. Mă rog. Ok, hai să mai dăm un ultim match. Și să sperăm că nu murim, hai. Mamă, cât are el primul. Ai? Mi s-a oprit un pic datele mobile. Nu știu din ce cauză. M-a sunat cineva, dar eu îi blochează pe toți. Efectiv, blochez toată lumea. Adică, de fapt, mi-e super frică să... Bine, eu nu știu să fac caturi, adică da. Și înțelegeți și voi că dacă nu știu să fac caturi, au. Dacă nu știu să fac caturi, nu știu nici să... Da. Tai părțile alea. Mă rog. Da, din păcate, aici se termină și acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și da, toate chestiile alea. Să-mi dați un follow pe Instagram, linkul îl găsiți în descriere. De asemenea, să vă jucați și voi, să-mi dați friend request. Mă cheamă Scorpionul Galb 2 și aici mă cheamă Scorpionul Galb și aici mă cheamă Ștefan, uitați aici. Și da, cam atât am avut de spus. Eu am fost Scorpionul Galben și ne vedem la 19 cu un videoclip de Roblox. La revedere!